Emisiune susținută de Aqua Carpatica, Chateau Valvis și Kaufland. Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunteți la cină și vă mulțumim pentru acest lucru. Vă mulțumim foarte mult pentru că ne primiți în fiecare seară de sâmbătă în casele dumneavoastră. Știți deja acest lucru, emisiunea La Cină este emisiunea în care șefa Dihădean gătește și eu, Ionela Năstase, mă gătesc pentru a-i primi cum se cuvine pe oaspeți la cină și pentru a le servi la masa de seară o porție mare, o porție dublă de întrebări cu mult bun gust. Invitata noastră din această seară este profesor cu o experiență de peste 30 de ani în învățământul românesc de stat și privat, este consilier educațional, este fondatoarea unei școli private, pe scurt o voce extrem de puternică în educația din România. Ne este oaspete la cină Oana Moraru. Bun găsit, Adi! Bună seara, Ionela! Nu ne întoarcem la școală fizic, doar cu gândul ne ducem înapoi și vorbim despre educația din această țară în această seară. Sunt de acord. Și nu numai, pentru că multe curiozități am în ce o privește pe invitata din această seară și mai am o curiozitate. Ce merge perfect cu un vin roșu? Păi, merge niște veselie, o voie bună cum ar veni, o mâncare cât de cât și o companie agreabilă. Că să bei vin roșu de unul singur e spre tristețe așa. Eu zic că în seara asta avem toate aceste ingrediente necesare pentru o seară perfectă. Ai văzut? Doamnelor, domnilor, dragii mei, foarte simplă rețeta din seara asta. Istoria ei ar putea să fie ceva mai complicată dacă am stat să împărțim firul în patru, să-l despicăm în patru, nu să-l împărțim, că nu împărțim nimănui. Împărțim doar mâncare cu Ionela și cu invitații în seara asta. Mâncare găsibilă în Orientul Mijlociu, mai aproape de noi pe aici în Balcani, în Spania, unde s-ar putea să fi fost dusă de mauri și iată că se mănâncă și la noi, cel puțin în seara asta, o tocană de năut cu burtă de vită, cu tomate, pastă de tomate, un ardei gras dulce spaniol, ceapă verde, ceapă roșie, usturoi și la început nu o să fie ulei de măsline în cratiță cum ar fi în Spania, nici de floarea soarelui cum ar fi tradițional pe la noi, ci o să fie ca la Francia, o bucată zdravănă de unt. Am scos oala mea de tuci de la naftalină cum ar veni, că n-am mai folosit-o de mult timp. Îi dau foc imediat și mă apuc de treabă și o să vedeți că până la urmă o să fie foarte frumos și o să fie și gustos și o să și miroasă bine, pentru că pun în ea niște cimbru, puțin pătrunjel și un pic de leuștean la sfârșit. Dacă îi place Ionelei, eu leușteanul, dacă nu, nu o să pun. Îi place! Hai că îi place. Merge. Oana Moraru este cu noi la cină. Bine ai venit! Bine v-am găsit! Îți mulțumim foarte mult că ai acceptat invitația noastră la cină. Nu ies din formatul acestei emisiuni, deci am să te întreb și pe tine care îți este rețeta care este cel mai bine în bucătărie. Vai de mine, nu prea gătesc. Deloc? Pastele mi-e bune. Pastele? Da. Și ca preferință? Nu sunt o gurmandă. Nu. Mănânc mult dulce. Iar de preferință, așa ca mâncare, nu prefer pastele, deși mi ies cel mai bine. O friptură bună. Da. Nu știu ce avem astăzi. Nu o friptură, dar nici paste. Adi Mai gătește pentru noi, te invit să iei loc. Mulțumesc mult! Mulțumim, Adi. Oana, avem deja ceva în comun, localitatea în care am crescut, Călăraș. Pentru tine, de altfel, este și locul natal. Ce ai lăsat acolo? Ce ai lăsat în urmă la Călăraș? Părinții, familia, nu știu dacă în urmă. Acum mă simt conectată cu orice loc, mai ales că sunt nevoită să o fac, fiindcă fiica mea e peste ocean, peste un continent. Am lăsat viața de școlar, de primar și gimnaziu. Bine, dar amintirile le-ai luat cu tine la București, le ai cu tine și la cină și am să te rog să scoatem câteva dintre ele la iveală. Cum era copilul Oana Moraru? Noi ne petreceam foarte mult timp pe stradă, la joacă. Eram foarte serioasă la școală, foarte emotivă, plângăcioasă,
Da, puțină lume ar crede asta. Da, da. Am structură emotivă. Mi-am deschis așa un pic vocea după clasa 3-a, 4-a încolo, dar cred că n-a fost zis să nu plâng la școală, de emoție, de teamă, de frică. Am avut multă frică așa în sistem. Însă după amiaza, când ajungeam acasă, eram copii care rămâneam pe stradă până la 9-10 seara în vacanțe, cu multă joacă în aer liber, pe o stradă așa închisă și multă libertate, fără ochii părinților, cum se întâmplă astăzi. Cât de mult contează cei 7 ani de acasă, cum se zice? Enorm. Cei 7 ani sunt baza personalității următoare, toate convingerile care ne ghidează așa în subconștient în viață, tot ce suntem, cum reacționăm, cum simțim lumea, viața, pe ceilalți în relație cu noi, se așează în primii 7 ani de viață ca un fel de model, așa, ca o structură greu de mișcat ulterior. De altfel și copiii cu care lucrez acum și pe care i-am văzut crescând inclusiv până la 35 de ani, prima mea generație are 37-38 de ani, dădeau semne încă de la 5-6 ani cine sunt. Ca dovadă că, pe lângă ce spune literatura de specialitate, și intuiția noastră ca profesori, acolo unde reușim să stăm de-a lungul generațiilor, de la cap la coadă, toate ne spun că individul e format până la 6-7 ani. Și cam ce face el când e mic, ce primește de la părinți, ce simte în legătură cu lumea, doar se repetă în timp, par mai sofisticate, să spunem, unele trăsături de personalitate, dar de fapt copilăria, baza copilăriei, cam spune totul despre tine și te formatează pe termen lung. Mai puțin aceia care lucrează cu ei, de exemplu, ca să-mi scot timiditatea din sistem sau tendința de a vedea lucrurile, să zicem, ușor prăpăstios, căci așa erau familiile noastre, părinții noștri pe vremea aceea. Eu am crescut până la 16 ani în perioada comunistă, da? Mi-am făcut temele la lumina Lumânării. lumânare. Era o lampă de aia de gaz care mirosea cumplit, îți intra în păr, în haine. Și moșteneam cumva de la părinții noștri cu toții o teamă în sistem și o mentalitate cu garda foarte sus și puneam răul înainte. Și așa am crescut, punând răul înainte și încercând să fac lucrurile foarte bine. Acum faci foarte multă educație în spațiul public și te felicit pentru asta. Ți-e greu să împărtășești șotii din copilărie? Nu. Sau erai un copil de dat exemplu? Nu. Ai făcut și năzdrăvănii? Da, pe stradă, la joacă, făceam toate năzdrăvăniile din lume. Aruncam cu lucruri în curțile vecinilor, ne alergam, ne înjuram, strigam unii la ceilalți. Știți cum fac copiii când sunt în gloată. Năzdrăvănii mari, nu știu, să lipsești de acasă, să pleci timp mai mult, să te faci că nu auzi pe maică-ta când te strigă la colțul străzii. Nu știu din ce trăiam, mâncam puțin numai de dragul jocului. Ai chiulii de la școală? Ai râs de profesorii slab pregătiți? Te-ai revoltat public când ai luat o notă mică pe nedrept? Da, pe toate. Le-ai făcut pe toate? Da. De chiulit am chiulit la liceu. Eu am făcut liceu pedagogic aici în București și era o atmosferă foarte strictă care s-a liberalizat așa după Revoluție, când toată lumea era împotriva profesorilor, toți aveam ceva de revendicat și am făcut-o atunci cu toții și în clasă și chiul în masă făceam cu toții sau individual, de toate. Când ți-ai dat seama că oarecum meseria mamei este cea către care vrei și tu să te îndrepți, nu? Mama ta educatoare, tatăl șef la o gară? Da, la o gară mică, în CFR a lucrat, tata, că m-a venit în Călăraș. Nu cred că am avut de ales. În copilăria noastră destul de grea, pentru că le era tare greu părinților, în primul rând. Tata lucra în ture, le era greu să stea la cozi, ne luau cu noi, la piață, în frig. Deci ne luau... Și pe mine și am și un frate, cu 2 ani mai mic. Și multe lucruri așa din copilăria noastră erau destul de întunecate sau cu greul părinților. Simțeam greul ăsta al supraviețuirii de pe o zi pe alta. Ai mei n-au fost niște oameni care au avut alte resurse, cum existau în anii aia, pe anumite, să zicem, clase sociale de atunci. Și
În mijlocul acestei atmosfere, să zicem, un pic îngrijorate și apăsate, faptul că mama decupa jetoane pentru copii de la grădiniță sau tata după turele lui picta sau asculta muzică rock sau Europa Liberă pe furiș, mi-a dat faptul acesta sau toate acestea împreună, mi-a dat senzația că există o lume dincolo de partea asta îngrijorată a lucrurilor, o lume fascinantă, o lume a creației, o lume a evadării personale, să zicem, din tensiunea de atunci. Evadăm și noi un pic din discuție. Evadăm personal într-o farfurie cu năut și burtă de vită. Mulțumim. Arată bine. E o mâncare foarte simplă, foarte țărănească și așa, cu multă inimă în ea, așa o percep eu. Poftă bună! Mulțumim. Mulțumim, Adi. Te rog, Oana, continuăm dialogul după ce mâncăm. Oh. Ducem dialogul mai liniștite mai departe, asta e clar, o spun de fiecare dată și rămăseserăm cu discuția la momentul în care ne povestea Ioana că ai ales să faci această meserie datorită mamei și datorită cartonașelor pe care le vedeai micuță fiind acasă la tine, Da, nu? ea confecționa material didactic cu fluturași, cu floricele și pentru mine astea erau un fel de poartă de evadare din atmosfera asta apăsată a grijilor de familie și a supraviețuirii de zi cu zi, a tracasării prin care treceau părinții mei, cu ture, cu grijă de copii și așa mai departe. Și cred că asta atât de mult m-a fascinat că n-am avut de ales. M-am dus pe partea de educație încă din copilărie, adunam copiii de pe stradă, îi organizam, le scriam cataloage. Dar tu erai doamna profesor. Eram doamna profesor, îi puneam să facă teatru, piese. Mi-amintesc într-o zi că i-am scos mamei toate cearșafurile acelea care se spălau de mână, cu grijă mare, cu multă. Le-am scos și le-am făcut cortină. Am agățat pe o sârmă de asta de între Rufe. doi pomi de rufe, tot ce aveam. Și am făcut acolo un mare show cu frunze, cu pământ, cu tot ce se poate și când am văzut-o pe mama intrând și întunecându-se la față, m-am prins. Stai că am folosit asta. M-am spugit-o undeva în fundul curții și cred că am stat acolo vreo 5-6 ore, n-am venit în casă. Era terminată maică-mea de supărare, că trebuie să le ia din nou la mână. Existau pedepse acasă? Nu, mama era foarte blândă, dar nu suportam, fiindcă era educatoare, dar nu suportam să o văd tristă și supărată. Mi se părea că e prea mult. Ei aveau deja o viață grea. Chiar au avut o viață grea părinții mei. Tu ai plecat la 14 ani de acasă, ai venit la București să urmezi liceul pedagogic. A fost greu? Totuși erai o copilă. Primii 2 ani mi-a fost tare greu, era tare dor de ea. Din fericire aveam, cum se numea, călătorii gratuite pe tren și veneam destul de des în fiecare weekend, fiindcă tata lucra încă la CFR. Și veneam cu clasa 1, mi se părea o mare bucurie că pot călători așa. Și vedeam, am plâns în primul an de liceu și în al doilea, mă simțeam un provincial, am fost distribuită la o clasă de elevi doar din București, că pe vremea aceea se făcea diferența provincialii bucureșteni. M-au dus acolo că aveam note foarte bune, fetele erau un pic mai sofisticate, îmbrăcate mai frumos, chiar dacă purtam uniformă, aveau pantofi de altă calitate. Din București, îmi spuneau că sunt de la țară, nu neapărat cu rea voință, dar nu știau ce-i Călărașul și mi-a fost greu așa să-mi reconstruiesc o imagine de om bun sau elev bun, pentru că mi-o cucerisem la Călăraș, eram copil olimpic, eram așa validată de profesor și aici mi-am găsit liniștea. Și la liceu, din clasa 10, m-am mutat de la clasa asta, unde nu simțeam tensiunea prea bine. Și mi-a fost bine. În liceu am excelat ca elev, am luat premii. Bine și în facultate, mai târziu? Și în facultate. Mi-am făcut așa din școală un colac de supraviețuire, în sensul că, pe de o parte, îmi plăcea foarte mult ce studiez, ce învăț, pe de altă parte, simțeam că le aduc bucurie părinților mei. Asta e una din poverile pe care ni le luăm unii dintre noi și pe care am lucrat-o mai târziu, apropo de cum te
formatează primii 7 ani de viață. Știam că o notă bună, o realizare, un premiu, o diplomă le aducea multă bucurie părinților și nu știu dacă atunci când n-am avut discernământul, fiindcă eram prea mică, n-am început de fapt să muncesc doar de dragul de a îi bucura pe ei. Unde a fost primul loc de muncă? Primul meu în facultate, nu. Am lucrat în liceu cu toți copiii de pe scara blocului. Îi meditam. După ce îmi făceam temele, pe la clasa a 11-a, a 12-a, La îi ce? meditam. Română, matematică, ce aveam nevoie, stăteam în gazdă la o bătrână în București. Și pe urmă, în facultate, am lucrat ca profesor de engleză în mai multe grădinițe din Dristor. M-a angajat o companie privată, o doamnă care distribuia tineri pentru predarea limbii engleze în grădinițe. Și aveam un salariu foarte bun, câștigam parte din încasările ei. Pe urmă am lucrat la Banca DEU în facultate ca secretarul primului venit și cel care a pus banca pe picioare. Și apoi m-am dus doar în educație. Am lucrat la una dintre primele școli mari private din București, unde am stat și vreo 12 ani, vreo 11 în poziție de director adjunct. Și după ani de predat, ți-ai înființat prima școală privată din Călăraș. În 2007 avea fiica-mea 4 ani, nu mai suportam traficul în București și nu puteam să o văd jucându-se doar la scara blocului. Printre betoane și atât? Și cu mine blocat acolo ca să o supraveghez sau cu tatăsul. Și a apărut ocazia unei foste fabrici de confecții din Călăraș, care ei aveau acolo o creșă. Am ajuns acolo și am renovat-o cu partenerul meu de afaceri, să zicem, de atunci, nu cu soțul meu. Ne-am mutat în Călăraș împreună, dar am găsit pe un prieten din copilărie al soțului care a avut și el visul ăsta, hai să facem școala asta împreună. Am renovat clădirea aia de la zero, am investit el, partenerul meu, bani, o energie, dar nu aveam copii în primele zile de deschidere a școlii, cred că grădiniță am avut întâi, 11 copii am avut, puțin de tot, dar am lăsat un job foarte bine plătit la școala asta internațională, da, semi, să zicem, internațională, din dorința de a mă întoarce și de a-i da Carlei, copilului meu, o copilărie cum am avut. Unii ar zice inconștiență, cum să lași banii aia buni pe care îi primești pentru un risc. Plus copilul, că era acolo. Nu știu, cred că am în destin partea asta să încep lucrurile de la zero. Cam la 11-12 ani mi se repetă faza, cum se spune, și asta fac, încep ceva de la zero cu energie. Mie îmi dă multă adrenalină și bucuria asta. Și atunci era într-adevăr o inconștiență că nu aveam bani. Mi-amintesc că trăiam din cardul de credit, de salariu, de la fosta, că nu câștigi dintr-o școală privată în Călăraș și în niciun caz în primii 2 ani. Dar am trăit din bucuria de a o vedea pe fiică-mea jucându-se mult în curte mare și având resurse educaționale acolo, câte am găsit noi în Călăraș, suficient de bune să-i asigure creșterea. Mi se pare incredibil. Vreau o școală pentru fetița mea, așa cum o visez eu. Nu există, nu e nimic, o fac eu. Nu? Sunt mulți părinți care fac asta, la mine era mai mult. Carla a fost o motivație în plus. Am visat de mult că o să fac pe cont propriu, lucrând cu organizația asta mare în școala privată. Și aveam și mentalitatea asta de pionier, să mă duc undeva unde mi-e greu. Apropo de cum ne condiționează prima parte a copilăriei. Noi suntem generația X, parcă, da? Generația noastră, care suntem convinși că lucrurile bune se obțin cu foarte multă muncă, cu spetire, cu greu. Să dai cu capul de pereți, cum s-ar zice, ca să pătrunzi sau să deschizi ușa cu tot efortul tău sufletesc. Și așa am făcut la Călăraș, practic. Am dat cu capul de toți pereții ca să deschidem școala asta. Ce an? 2007 ai da. spus. Astăzi mai vezi România țara lui ba se poate? Adică mai sunt oportunități? Ce zici? Sunt. Trebuie doar să le identifici? România, față de restul Europei, care a îmbătrânit și care și-a mai fixat un pic regulile jocului și în plan fiscal, financiar și în planul oportunităților de business sau de educație, România încă e o țară în care se poate mult, doar că în România trebuie să ai
un stomac foarte tare, pentru că nu sunt foarte multe lucruri reglementate și în domeniul ăsta, să zicem, antreprenorial pe care l-am apucat, eu am crescut foarte mult, adică m-am dat cu capul de atâtea situații în relație cu autoritățile politice uneori, în relație cu oamenii, cu clienții, care m-au maturizat enorm. Mi-au dat o rezistență și o reziliență și m-au scos din lumea fanteziei în care trăim cu toții până la un moment dat. Da, România e o țară cu multe oportunități, doar că trebuie să ai mentalitate de pionier și de aventurier. Spune-mi, Ioana, copilul trebuie să se simtă bine la școală sau e loc și de un pic de presiune, de responsabilitate? Aici e o discuție care a degenerat în România. Evident că trebuie să se simtă bine, fiindcă creierul nu funcționează, nu reține pe termen lung, nu face conexiuni importante din punct de vedere intelectual, decât dacă în tot corpul ființa se simte bine, relaxată, se simte neamenințată, se simte văzută, validată. Dar, după ce se stabilizează, să zicem, această stare de bine a copilului în școală, de-abia de atunci încolo, copilul trebuie supus sau invitat față în față cu scenarii de învățare, de lucru, de dezvoltare, care să țină sistemul din când în când în tensiune cognitivă, în disonanță cognitivă, în frustrare. Numai că pe astea nu poți să le aduci în școală, în educație, care sunt extrem de valoroase în salturile pe care le facem intelectual și ca ființe, nu le poți aduce în fața copilului decât dacă i-ai stabilizat sistemul nervos, dacă se simte bine, în siguranță, văzut și validat. Știi ce te întreb, de fapt? Nu știu, rigla și alte metode de disciplină au ce căuta în școală? Nu, sub nicio formă. Pentru cine ne ascultă, orice formă de pedeapsă, amenințare, judecată, care sunt foarte răspândite încă în societatea românească, chiar la nivel educat, la nivelul celor mai educați, sofisticați, să zicem, oameni, sub nicio formă nu sunt binevenite. Eu am fost o generație bătută la școală. La palme cu rigla, nu? Dar bătută, da. De la învățătoare, de la educatoare, învățătoare, până la clasa 8-a, să zicem. Nu mi-a făcut bine în ce sens? Că mulți părinți zic, domnule, îl face om un pic, îl aduce pe linia de plutire. Nu. Bătaia fizică pe care o primeam împreună cu judecata e ceva ce se transformă în dialog interior. E o bătaie de sine. Întotdeauna te uiți la tine cu desconsiderare sau întotdeauna simți că nu meriți suficient de mult sau că nu poți mai mult conform potențialului tău dacă ai fost lovit în copilărie. Deci o palmă în copilărie, dezgustul părintelui, dezamăgirea părintelui, setează, apasă butonul ăla de slow down, de încetinire a destinului copiilor. Cu excepția situațiilor care se salvează prin conștientizare. Uite, eu m-am salvat, adică am simțit de ce învățătoarea mea făcea asta, așa că atât putea, sau profesorii, și am salvat în memoria mea ce era mai bun din fiecare. Nu știu câți oameni sunt în stare să conștientizeze, să ierte, să simtă. Și să nu rămână cu acele sechele. Și să nu rămână. Eu l-am avut multă vreme. Reflexul meu, de exemplu, de a plânge de câte ori mă judeca cineva sau mă critica, pe bună dreptate sau nu, la 35 de ani, la 40 de ani, da, mi se neca glasul și văd acum și pe mulți părinți cu care lucrez. Reflexul ăsta venea din copilăria aia de copil amenințabil cu bătaia. Elevul poate fi prieten cu profesorul? Nu. Mă duc în extrema cealaltă. Nu, copilul nu trebuie să fie prieten nici cu părintele. Dacă trăiești lângă un adult, lângă un profesor care se așează pe relație de egalitate cu tine, copilul, tot timpul și e nesigur, nehotărât, îți dă prea multe alegeri, să zicem, mai multe decât poate duce mintea ta, pleci în viață atunci cu o nestatornicie, pentru că n-ai crescut lângă niciun model care ți-a dat direcție, a știut în contexte dificile să-ți spună ce să faci. Un prieten, în general, te ascultă, te lamentează, dar nu-ți dă și soluția, da? Poate nici nu suportăm de la prieten să ne spună. Un părinte, un profesor are nevoia să arate copilului soluția, nu imediat, lucrând cu el, întrebându-l, dialogând pe tema asta. Deci nu, prietenia până la 14-15 ani, nu.
relații de prietenie cu copilul tău din când în când, evident. Tu ai creat, nu știu, în urmă cu câți ani, platforma Vocea Părinților. Prin 2017. 2007. Sunt ceva ani și de atunci. Se face auzită vocea părinților în România? Din ce în ce mai mult și nu numai prin mine. Vocea părinților se face simțită din ce în ce mai mult în România. Se aude și ghidată. acolo unde trebuie, în fabrica de legi, cum îi spun eu, Parlamentului României, pentru că de acolo avem nevoie de schimbări în educație, nu? Nu. Am lucrat și eu la un moment dat pe lângă Ministerul Educației, cred că o lună, două. Am văzut ce se întâmplă în organizațiile de stat și în ministerele românești sau la nivel politic. Crezul de bază al tuturor politicienilor este să nu miște barca prea mult, să nu facă valuri prea mari, să nu supere anumite pături sociale, pături sociale, profesionale, să nu deconteze la alegeri. În România, schimbările care s-au petrecut în educație au fost mici, discrete, la firul ierbii. La nivel macro nu s-a întâmplat o regenerare a sistemului de frică. De frica de a deconta politic schimbarea. Și noi rămânem cu România needucată. Cum să-și gestioneze un dascăl emoțiile? Pentru că nu odată am văzut la știri profesori țipând, lovind elevi, înjurând elevi. Să știi că e foarte greu, vine din copilăria asta. Am și eu oameni pe care îi formez, avem peste 100 de angajați profesori și de la un punct încolo, când aud un anumit tip de voce tensionată, eu iau profesorul deoparte și discutăm prietenește apropo de unde vine vocea asta și de ce simți nevoia să o folosești amenințător să țipi. Unii înțeleg și pot lucra cu ei, apropo de furie și suferință și tendința de a-i judeca pe cei din jur, pe cei mici, alții nu pot lucra cu furia lor. Vocea aia, furia aia dezlănțuită în clasă, critica aia cu multe tirade de explicații, că voi nu faceți, nu dregeți, nu sunteți, vai de capul vostru. Tonul acela strident. Să știi că nu are legătură, mi-am dat seama după atâția ani formând atâția oameni, nu are legătură cu statutul de profesor în relație cu elevul. Vocea aia are legătură cu nivelul de suferință și agresiune și agresivitate din viața omului și mai ales din copilăria lui. Cei 7 ani de acasă, bagajul acela emoțional. Și nu poți să-i schimbi. Dar nici în școlile, să zicem, mai funcționale din lume, ei nu și-au schimbat emoțional profesorii. Sunt mai protejați social și probabil au mai mic nivel de stres, dar există un cod al comportamentului profesorului în lume, în alte școli funcționale, să zicem, care e și foarte verificat de cineva care păzește turma. În școlile românești nu există acest sistem de feedback. Să se ducă cineva să-l ajute pe profesor, să-l ia la 3, să-l ia de mânecă sau dimpotrivă să-l ajute să-și Eu am lucrat la un moment dat în Statele Unite într-o tabără, am stat vreo 3 luni pe vară într-o tabără de vreo 2000 de copii în New Jersey, lângă New York. Și acolo erau profesori din toată lumea, dar mulți americani. Și ăștia făceau toate năzdrăveniile. Copiii americani sunt năbădăieși rău și foarte, să zicem, greu de ținut. La ei nu funcționează autoritatea tipic este europeană, că strigă profesorul la tine și mă uitam când profesorii nu mai aveau altceva decât de țipat, se duceau, aveau tehnici de a pleca de lângă grup învățate, să respire adânc, să vorbească cu ei și să se întoarcă la grup singur, pentru că nu e corect și pentru că asta s-ar... Și lucram la un magazin pentru copii, bifam într-un calculator ce cumpărau și ăștia veneau ca animalele, de-abia așteptau în tabără să scape, să-și cumpere dulciuri și chipsuri, așa era. Și când nu se aliniau, veneau și eram singură cu ei. Ne văleau pe teșgheaua asta a mea. Și m-am urcat, cred că aveam 23 de ani, m-am urcat pe teșghea și am strigat ca în România. Hei, toată lumea alinierea, nu servesc nimic până nu toată lumea face o linie. Cum face? Cum e la noi? Zic, mamă, ce bun am fost, am dat marfa în ordine, mi-am încheiat jobul, aveam mai multe joburi în tabără. Au venit imediat managerii taberei, șefii mari, să-mi spună că n-am voie să fac asta.
Nu jignisem, nu spusesem nimic nepotrivit. Doar ai aveam ridicat predă. tonul. Doar am ridicat Dar și ca să te faci auzită. Da, dar creasem o relație de autoritate de tip eu vă domin, voi sunteți mici și... Mi-a zis că trebuie să zâmbesc, că trebuie să vorbesc calm, lucruri pe care nu le-am învățat în școala românească, nici măcar în liceul pedagogic, unde am învățat foarte multă tehnică de la profesorii mei, dar n-am învățat partea asta de conectare. Și experiența aia de acolo, pe lângă altele, că m-am întors și în anul, m-a ajutat foarte mult pe relația cu oamenii și cu copiii. Vreau să schimb brusc subiectul și să te întreb cum a fost trecerea de la 2 la 3. Și aici mă refer desigur la fiica ta, Carla. Da, copilul schimbă enorm viața mamei, în primul rând. Noi idealizăm așa în spațiul public nașterea și creșterea unui copil. Puțină lume are curajul să vorbească despre câte îngrijorări, cât de greu este mamei, cum îți schimbă total mentalitatea, cum nu ai timp să mergi să faci o baie, să te duci în... De coafor nu se mai pune problema? Sau de manicură, pedicură? Nu. Și pentru mine asta a fost un șoc așa după naștere, apropo de cum mi se schimbă existența. Dar ce a preluat foarte bine pe urmă relația e stomacul ăsta tare de om care își petrecuse mult timp cu copiii. Că aveam deja, la 30 de ani am născut-o pe Carla. Cred că m-a ajutat enorm latura asta jucăușă, pentru că asta reușește până la urmă să arunce în aer fricile de mamă, tensiunile, anxietățile, tendința de a proiecta negativ ce face copilul ăsta, ce se întâmplă, nu doarme, nu sughiță, nu... Și a intervenit jocul și partea asta jucăușă, cântecele, dispoziția mea jucăușă mi-a salvat temerile de mamă, unele pe care le văd acum în familiile cu care lucrez. Iar la nivel de cuplu a schimbat total venirea copilului relația. Și în bine și în rău, dar în reconstrucție intră totul. Teama a revenit după ce fata ta, astăzi în vârstă de 21 de ani, a plecat tare departe să studieze, că n-a plecat la 200-300 de kilometri, ci studiază în America. Nu, n-a revenit. Carla a plecat treptat din al 3-lea an de liceu, a făcut liceul în afară, știam că va merge la facultate departe. După o vârstă, după 15 ani, relația adevărată cu copilul nu se cuantifică în timp și spațiu, în apropiere, se cuantifică în câtă proximitate emoțională există, ce comunicare mai ai cu el. Mulți părinți știu despre ce vorbesc, am vorbit cu o parte, cei care au copii la distanță vorbesc zilnic cu copiii, chiar și prin mesaje sau audio, video, calluri, și vorbesc chestiuni de suflet și la obiect. Și de suflet și la obiect. Când ești cu copilul în casă, cu adolescentul, la vârsta asta, e mai multă fricțiune decât când ești la distanță și nu se apropie sufletele atât de mult. Contează dorul? Da, dar acum trăim în era, nu știu, a vitezei, te urci în avion ușor, poți să te conectezi video, eu am telefoane zilnice cu ea. Ce e greu e să-ți dai seama că ești în alt rol, că ce numeai tu mamă până acum se schimbă de la zi la zi și o parte de merit, să zicem, extraordinar al mamei, dar și de mare greutate, este cum să te dai înapoi din destinul ei și în același timp să-i rămâi un ecou foarte aproape sufletesc în momentul în care vorbești. Eu cu femeia am o relație așa karmică, cum să spun, suntem pe relația asta de comunicare în care și eu și ea mă schimbă, și eu pe ea și ea pe mine. Avem dialoguri dincolo de relația mamă-fică, apropo de lume, viață, lucrurile prin care trec eu, trece ea. Așa se întâmplă după 20 de ani. Copilul îți devine prieten. Am tot vorbit despre profesori, să vorbim un pic și despre copii, mai cu seamă și că tu ești autoarea volumelor Copilul tău citește, Copilul tău scrie. Mai citesc, mai scriu copiii astăzi când tabletele sunt la discreție și calculatoarele și telefoanele inteligente? Există în mediile urbane și centre universitare o mulțime cu centru universitar sau părinți foarte interesați să cultive plăcerea pentru lectură și unii dintre ei reușesc. Deci mai există
copii, inclusiv copii de liceu, care citesc pe rupte. Iată o veste foarte bună. Există. Și există generații de copii care vin acum, nici nu ne imaginăm unde le este, ce nivel mental și de conștiință au și emoțional să citesc. Mai predai astăzi sau ești doar șefa la școală? Predau. De exemplu, vinerea trecută ne-a lipsit profesoara de muzică, am predat muzică la clasa pregătitoare. Anul trecut am predat română la clasa 4-a, dimineața am adaptat copii mici la grădiniță, la toate clasele. La prânz am avut ședință cu gimnaziu, pe terenul de sport, toate vârstele îmi trec prin mână în fiecare zi. Se apropie pauza de publicitate, dar înainte te-aș întreba ce a fost mai greu din tot ce ai făcut până acum. Și am notat eu aici: mamă, profesor, director, formator, administrator de firmă, om de relații cu publicul. Administratorul de firmă, partea de business afaceri, acolo și e mai de greu? afaceri. Nu, mie îmi vine natural, e ușoară, dar acolo îți trebuie un pic de cinism și de gândire limpede și clară, și când o amesteci foarte mult cu sentimentele oamenilor din jur, îți dai seama că intri într-un impas și nu e bine nici să te duci pe zona cinică, nici să te duci pe zona foarte emoțională. Trebuie să te resetezi, să-ți dai seama cum poți să faci o afacere bună, financiar vorbind, dar să fii aliniat tot timpul cu credințele tale. Asta e un nou mod de a face business în lume. Și tinerii, cei care vin acum pe bandă, cum e fiica mea, or să facă afaceri foarte... nu fiica mea, generația ei de 21-22 de ani, o să facă afaceri doar dacă există semnificație emoțională, compasiune, sprijinul comunității. Ei sunt foarte, foarte, nu știu, vehemenți așa apropo de ce se întâmplă azi în corporații, cum e condusă lumea. Am stat în campus și am participat la niște discuții, am mai tras și cu urechea. Foarte diferit vor aduce copiii noștri un model. Poate utopic la început, dar lumea se va schimba cu ei. Ne oprim pentru o foarte scurtă pauză de publicitate, ne întoarcem în doar câteva momente, rămâneți cu noi. Rămâneți cu noi! Emisiunea La Cină, susținută de Aqua Carpatica, Chateau Valvis și Kaufland, continuă după publicitate. Bine ați revenit! Sunteți La Cină, emisiune oferită de Aqua Carpatica, Chateau Valvis și Kaufland. Ne-am întors, suntem la cină în această seară cu o doamnă profesor și nu numai. Aș spune simplu, suntem la cină cu Oana Moraru. Oana, pe final de emisiune mai sunt câteva întrebări și cu permisiunea ta aș vrea să fie un pic mai personale, să-i lăsăm pe telespectatori să te descopere altfel decât doamna profesor sau doamna proprietar de școală. Masa de duminică în familie, ce mai înseamnă astăzi pentru tine? Se ține? Da, eu și soțul meu sau încă un cuplu care ne sunt prieteni, mese la ei, mese la noi, împreună. Sâmbătă și duminica, deși o vreme am umblat în toată țara, acum stau doar acasă. Dar cina romantică? Am așa o relație cu soțul meu romantică tot timpul. Încă vine cu flori acasă fără motiv? Da. Ce frumos! Da, și mult mai multe lucruri. Asta e a doua dragoste, de la 40 de ani încolo. Ce nu ai tolera niciodată? Care este greșeala aceea care te scoate din minți? Problema mea cu mine e că sunt foarte tolerantă. Revenind la faptul că am avut așa o copilărie cu multă rezistență, anduranță, reziliență, cred că pot să transform orice lucru. N-am de-astea de furie, de supărare. Singura chestie care mă supără, mă înfurie, e când văd copii mici lezați de figura de autoritate sau de narcisism a unui adult. Și ce faci atunci când vezi asta? Am început, după o vârstă, și am sperat că o să întâmple asta, să fiu mai abruptă și mai pe șleau cu părinții. Le zic repede, pe unii supăr, am găsit și o cale de a spune mai cu tact, dar cred că îi și ajută. Ridici vreodată tonul? Da. Ca în America atunci când Da, ei ordona pe copiii care voiau să-și cumpere dulciuri. Da, eu am vocea aia de curtea școlii, vorbesc tare în curtea școlii. Ridic tonul când se lovesc copiii, când, da, nu știu, nu. Ei în sine, copiii sau adulții din viața mea, nu mă supără să
nu știu, să-mi ies din pepeni. Dar am lucrat mult cu mine pe tema asta. Pentru că la un moment dat era atâta tensiune în glasul meu din nevoia de a controla că îmi pierdeam vocea. Și mi-am dat seama că pierderea vocii sau răgușeala nu vine din faptul că strig sau vorbesc tare, vine din faptul că atunci când vorbești sau strigi, există tensiune emoțională acolo pe corzile vocale, există nevoie de control, nevoie de autoritate. Când am renunțat la asta, au dispărut și episoadele de, cum se numesc, când ți se irită corzile vocale. Răgușeală. Răgușeală, de asta severă aveam, până la pierderea vocii complet. Mă rog, cum ar zice soțul meu, din când în când o femeie e bine să-și piardă vocea, e Da, eu liniște cred în că ar casă. trebui să fiu mai rea de gură așa ca femeie, dar nu, de 11-12 ani încoace nu. Dar nici nu înghit, adică simt că lucrurile se pot spune și după ce trece momentul, și mai încet și mai subtil, dar asta e partea de înțelepciune care îți vine după ce ai luat-o de la capăt cu multe lucruri. Da. În ani, în timp. În ani, da. În timp. Unde îți găsești refugiul când ai nevoie de el, când ai nevoie să fii doar tu cu gândurile tale? Acasă, unde locuiesc eu la Snagov, pe malul lacului, am acolo un loc unde dorm, Tun. Acolo îmi găsesc refugiu. Acolo am vizualizat de mult înainte de a avea casa, că voi avea un spațiu unde trebuie să fie o apă, ca balta de la Călăraș, cam așa e acum acolo. Și acolo e refugiul meu și mai e refugiul în mașină, că fac naveta Snagov-București, unde stau doar cu mine, nu prea iau telefoane și ascult podcasturi și cărți. Care a fost cea mai mică notă pe care ai luat-o la școală? Ți amintești? Da, am luat 4 la muzică în prima zi de liceu. La liceu pedagogic se făcea muzică, se făcea instrument, chitară și ne-a dat dicteu muzical. A început doamna să cânte la pian și noi trebuia să scriem notele. 4. Sufeream mult pentru note în școală. Am mai luat pe urmă note mici. Tot la muzică? Nu, eu la muzică sunt bună. Nu știu, la fizică nu mi-a plăcut fizica, am apucat să citesc mai târziu și mi-a plăcut. Chimia am înțeles-o greu. Matematica am înțeles-o bine. Chimia, fizica n-au avut acces în capul meu. Hai să lăsăm școala un pic, să vorbim despre vacanță. Care a fost cea mai frumoasă vacanță din viața ta? Eu îmi iau vacanțele un pic în contratimp, așa. Merg cu soțul meu mult cam de 4-5 ori plecăm pe an. Suntem leneși, ne oprim la plajă, stăm la aceeași plajă, mâncăm la același restaurant. Asta e cea mai frumoasă vacanță. Dar am fost acum, am văzut canionul în America, Marele Canion, și am umblat mult și mi-a plăcut enorm în Nevada și în toată zona, și pe zona de sud și nord, foarte mult ne-a plăcut. Vârsta pensionării te va prinde în România? Ce zici? Când va fi să vină? Da, pentru că orice român știe acum, care are un pic de independență financiară, că e o țară în care poți să trăiești foarte bine dacă îți creezi bula ta și o țară din care poți să pleci în foarte multe colțuri ale lumii. De cine ți este foarte dor astăzi? Tare dor îmi este, deși nu mi-a plăcut la vremea aceea, de copilăria mea la țară și de atmosfera de acolo. Și de oamenii, bunica, de exemplu, lângă care eu n-am trăit conștient, nu știam atunci ca copil cine este, cum este. Cred că mi-e dor, cred că asta se întâmplă și după 50 de ani, să recuperez figurile din familia mea, bunici, străbunici, cu care n-am avut mult contact, dar despre care știu, apropo de psihologie acum și de tot felul de teorii, că destinul lor, trăirile lor, emoțiile lor ne condiționează mult până în prezent și noi trăim foarte așa, mama, tata, dar nerecuperându-ți familia, neștiind de unde vii, ce au trăit oamenii aceia. Sunt multe unghiuri moarte din care îți privești viața. Nu mi-e dor propriu-zis de cineva, nici măcar de fiică mea, fiindcă vorbesc constant și pot să o vizitez oricând. Mi-e dor de oamenii pe care nu i-am cunoscut și pe care aș vrea să-i cunosc mai bine. Da, am pus întrebări acum multe familiei mele despre trecut, pentru că sunt sigură că vine ceva de acolo despre care eu n-am fost conștientă și e foarte important să aflăm destinul bunicilor. Nici copiii de azi nu prea mai sunt informați în legătură cu asta. Și este ultima întrebare, ce ți-ar face viața mai frumoasă decât este astăzi?
E un exercițiu despre cum poți să-ți imaginezi în fiecare zi ce altceva poți să faci sau să ai sau să simți mai bine. Singurul lucru care îmi face viața frumoasă și mi-ar putea să mi-o facă și mai frumoasă e jocul ăsta interior de devenire, dialogul cu mine și cum simt că evoluez pe dinăuntru, cum sunt mai puțin reactivă, cum sunt mai calmă, cum pot să fac 7000 de lucruri fără să mă consum, fără să simt că se scurge energie din mine. Deci o viață mai frumoasă ar însemna acum un mod de a te juca cu realitatea, cu ce faci, cu oamenii, de a dărui lor, de a fi eficient, fără să simți că se scurge energie din tine la fiecare pas. Un lucru pe care l-am înțeles târziu și care funcționează binișor acum, dar sunt sigură că există și altă variantă a mea, mai bună, mai senină, mai luminoasă, din care poți face lucruri mai multe și mai eficient. Din care sperăm la un moment dat să învățăm și noi, poate aflăm dintr-o carte, nu? Da, am mai scos una, iese încă una acum. Mulțumesc! Mulțumesc foarte mult, Oana, pentru prezența la cină, pentru tot ce ai spus aici în fața telespectatorilor Digi24. Vă mulțumim și dumneavoastră, doamnelor și domnilor. Vă dăm întâlnire din nou săptămâna viitoare, ora 21, Digi24, sâmbătă seara. Pe curând! Emisiunea v-a fost oferită de Aqua Carpatica, Chateau Valvis și Kaufland. Ne revedem săptămâna viitoare!